BMC. Hai că lucrurile s-ar putea scape puțin de sub control, vorbesc din punct de vedere al sprinterilor. Nu cred, atâta vreme cât sunt echipe închegate acolo în frunte, ele vor duce la ritm, nu vor avea loc atacuri, mai ales că se fuge foarte, foarte tare. Uite-te și tu la 60 la oră, ce atac să mai dai? Belkin a venit acolo cu 3 rutieri. Nu atac, mă gândeam că nu pot să vină în frunte, să dicteze ele ritmul și să își pună trenulețul la treabă. Păi nu mai au trenulețe, niciun sprinter nu mai are. Aici mai ai maxim 2 oameni pe care să te bazezi. Bun, cine ar putea sprinta de la BMC? Nimeni. Da, ok, și atunci ce fac? Fac spectacol. Okay. Sau se dau un spectacol. Lawrence Warbus. Uite, 700 de metri până la final. I-am cam pierdut așa pe parcă nu e chiar atât de lată șoseaua. Nu, era vorba că era în linie dreaptă, nu că ar fost foarte largă. Acum e linie dreaptă, BMC continuă. Degenkolb este excepțional. Și se rup. Philippe Gilbert e. Philippe Gilbert am senzația că este acolo. Da, dar uite pe Degenkolb cum lansează sprintul. Atât de devreme, Degenkolb nu e Degenkolb, e în verde. Degenkolb e în verde. Este Boanin cu asta să am impresia. Da. Philippe Gilbert sprintează. Este în frunte în acest moment. Philippe Gilbert trece însă pe lângă el cineva de la Belkin, Moreno Hofland sau Paul Martens. Ar putea fi o victorie. Îl închide pe Boanin. Îl închide pe Boanin. Și câștigă rutierul de la Belkin. Cred că Moreno Hofland este pe 2, a venit Degenkolb pe 3, Boanin care n-a mai avut pe unde să treacă. A fost mai pronunțată cățărarea de 1,5. Mie mi s-a părut că Boanin a ales trasa greșită. Este vina lui, nu a celui care era în fața lui, care el pe unde să se mai dea. Dar nu era loc. Părea să câștige Philippe Gilbert, însă a atacat prea devreme. A încercat să anticipeze sprintul. Degenkolb, cred că a câștigat. Și mie mi se pare că Degenkolb este cel care a câștigat. Moreno Hofland pe 2. Degenkolb a fost în fața lui Boanin. Degenkolb. Da. Nu. Ba da. Degenkolb. Ok. El era în fața lui Boani pentru că el era atât de mare că, și Boani a fost nemulțumit, a dat din mână așa când momentul în care... Nu, dar stilul lui Degenkolb e inconfundabil, îl face ca mașina de cusut de din cap. Și până la urmă este... sprint, nu, dar până la urmă e normal, tu ca sprinter... Dar cred că doar Gilbert studiase finalul ăsta de etapă. Uite-te, Degenkolb este stânga, dă din cap. Uite, Hofland este din spatele lui Gilbert, ăsta e Degenkolb. Da. Și este normal să închizi puțin. Da, a fost suficient 20 de centimetri să faci dreapta. Evident, nu are nicio vină Degenkolb că n-am avut pe unde să treacă și Boani. Și Boani pe 2. Da, și al treilea cred că a venit rutierul de la Belkin. Nu știu cine a fost. Da, Boani despre care spusesem că are instinctul ăsta al sprintului.